la un nou vlog. Pentru azi am pregătit o prăjitură cu cremă de mascarpone și fructe de pădure. Pentru a vedea ingredientele și modul de preparare, vă invit să rămâneți alături de mine. Pentru blat vom avea nevoie de 6 ouă, 200 de grame de făină, 150 de grame de zahăr, 3 linguri de ulei și un extract de vanilie. Pentru crema cu fructe de pădure veți avea nevoie de 300 de grame de fructe de pădure congelate, 60 de grame de zahăr, 5 linguri de apă și 5 grame de gelatină. Pentru crema cu mascarpone vom avea nevoie de 250 de grame de mascarpone, 500 de ml de frișcă lichidă și 50 de grame de zahăr. Extra, eu am ales să însiropez acest blat. Eu voi folosi sirop de căpșuni, voi puteți să alegeți alte arome sau să mai însiropați cu apă, cu zahăr și puțină lămâie. Iar pentru decor, eu voi folosi afine, zmeură și căpșuni. Pentru începerea blatului vom avea nevoie de un bol în care vom pune cele 6 ouă și le vom mixa, după care vom adăuga și zahărul și esența de vanilie treptat. După ce consistența e mai cremoasă, vom adăuga și uleiul, după care vom mai mixa încă 5 minute. Așa arată ouăle bătute spumă, iar acum în această compoziție vom adăuga și făina. Compoziția pentru blat este gata, în tavă am adăugat foaie de copt, iar acum vom pune compoziția în tavă și o vom da la cuptor. După ce am adăugat compoziția în tavă, vom pune tava la cuptor, la cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius, timp de 30 de minute. Blatul pentru prăjitură este gata, îl vom lăsa la răcit 20 de minute, iar acum ne vom apuca de creme. Pentru crema cu fructe de pădure am pus la foc mic fructele de pădure împreună cu zahărul și vom aștepta 5 minute până se vor omogeniza. În timp ce fructele sunt pe foc, vom hidrata și gelatina în apă. După ce fructele s-au înmuiat, vom lăsa compoziția să se răcească, după care vom adăuga gelatina. Vom pasa puțin fructele. După ce am pasat fructele, mi-a ieșit acest piure, care îl voi incorpora împreună cu crema de frișcă și mascarpone. Pentru crema cu mascarpone am adăugat într-un bol cele 250 de grame de mascarpone împreună cu zahărul, le vom mixa aproximativ 1 minut, după care vom adăuga și frișca lichidă. Crema cu mascarpone și cu frișcă este gata. Această compoziție o voi împărți în 3 părți. Una o voi amesteca cu piureul de fructe,
Una o voi lăsa pentru umplerea blaturilor, iar una pentru decor. Într-un bol am adăugat o parte din crema cu mascarpone pentru piureul de fructe, iar peste această cremă voi adăuga și piureul. Vom amesteca ușor până se va forma o cremă mai consistentă. Așa trebuie să arate crema de fructe de pădure. Blatul este complet răcit, l-am pus pe un grătar, iar acum îl vom împărți în 3 părți egale. Așa arată și feliile de blat, aveți mare grijă când le tăiați, pentru că sunt foarte, foarte pufoase. Pentru această prăjitură eu voi folosi aceeași tavă în care am făcut compoziția pentru blat. Am pus din nou foaie de copt, după care voi așeza fiecare strat de blat. După ce am așezat prima foaie, voi începe să o însiropez. Iar acum voi adăuga primul strat de cremă, iar eu am să pun crema de fructe de pădure. Am terminat de nivelat crema de fructe de pădure, iar acum vom pune cel de-al doilea strat de blat. După ce am terminat de însiropat și acest strat, vom veni cu crema de mascarpone. Am terminat de întins și cel de-al doilea strat de cremă, iar acum vom pune ultimul strat de blat. După ce am terminat de pus toate straturile și toate cremele, am să pun acea parte pe care am pus-o deoparte din crema de mascarpone pentru design. Așa arată prăjitura după ce am adăugat și cel de-al treilea strat de cremă de mascarpone, iar acum îl vom pune la frigider aproximativ 2-3 ore, după care îl vom tăia și vom pune fructele. Dragilor, sper să vă placă prăjitura pe care am făcut-o eu azi. Pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez, vă invit să vă abonați la canalul meu. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc o zi frumoasă!